Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit! Astăzi vreau să vă prezint o rețetă de pâine împletită, challah. Pentru început am adăugat în o cană și jumătate de apă călduță, o lingură de drojdie uscată împreună cu o lingură de zahăr și am amestecat bine până s-a omogenizat și am lăsat aproximativ 5-10 minute la dăspit. Între timp am pregătit 5 căni de făină, peste care am adăugat o linguriță de sare și am încorporat-o cu făina. Apoi am adăugat o jumătate de cană de ulei, iar după ce drojdia a crescut, am adăugat-o peste făină împreună cu toată apa. Și am început să încorporez ușor drojdia cu făina. Ups, trebuia să folosesc un bol mai mare, însă a fost ok și așa. Când a început să se formeze un aluat, am răsturnat făina și aluatul și am frământat bine până s-a încorporat toată făina. Și am continuat să frământ așa pentru aproximativ 5 minute până am obținut un aluat elastic. Apoi l-am lăsat la dăspit aproximativ o oră până s-a dublat în volum, într-un bol curat, acoperit cu un prosop de bucătărie. După o oră am transferat aluatul pe blatul de lucru și l-am împărțit în 4 părți egale. Iar apoi am luat fiecare bucățică de aluat și am rulat-o ca pe un șnur. Încercând să am o grosime egală de-a lungul aluatului. Și am continuat așa și cu restul aluatului, ghidându-mă după prima bucată de aluat rulată pentru lungimea celorlaltor 3 bucăți. Apoi am așezat bucățile de aluat într-o cruce, suprapunându-le, pentru a începe procesul de împletire. Este o metodă destul de ușoară de împletit. Este puțin mai greu de explicat, însă în video se vede perfect cum se face. Am luat prima bucată de aluat din dreapta mea și am pus-o deasupra celei anterioare. Și am continuat așa toată roata aluatului. Când am ajuns la capăt, am luat bucata din stânga mea și am pus-o deasupra aluatului, tot de roata, până am ajuns la ultima bucată. Iar apoi am început din nou cu partea din dreapta, luând aluatul și punându-l deasupra celui anterior. Apoi, încă o dată, cu partea din stânga. Iar când am ajuns la final, am pus capetele de desubtul aluatului. Am transferat pâinea pe o tavă tapetată cu hârtie de copt și am lăsat-o la dăspit încă o oră. Apoi am bătut bine un ou și am preîncălzit cuptorul la 180 de grade. Când pâinea a crescut, am uns-o cu ou. Apoi am dat-o la cuptor la 180 de grade pentru aproximativ 35-45 de minute până s-a rumenit bine. Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să-mi lăsați un like, iar dacă doriți să vedeți mai multe, nu ezitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați de fiecare dată când postez o rețetă nouă.